yeah, trrrm, yeah, trrrm, yeah, Ei, yo, da, când eram mic și prost, m-am dus la magazin să-mi iau, că ținea mamaie post. Mi-am luat niște cașcaval, după nu l-am mâncat, că l-am luat cu pizanal. Când am mers la bal, când am mers la căcănar, m-am întâlnit cu un poponar. Mi-a zis, bă, băiatul, vrei ceva? I-am zis că da, vreau. M-a tuns, după am fumat un chent. M-am tuns, după m-am căcat în ei, Classic Crispy Cola 0, sos de usturoi, 2 Crispy Strips, 3 Hot Wings, cartof normal, cartof medium, Sprite 0, ceva Hot Booster, cartof mici, 3 Hot Wings, 3 filet Beats, cartof normal, Cola 0, sos de usturoi, să mă iei de coi. Ceva Crispy, Classic Crispy Cola 0, star picant. De ce pula mea a fost aia? Băga mea și pula, voi să mă piși, băga mea și pula să vă facă morții voștri de copii proști. 10 de, yeah, coming in hard, coming in gay, fucking my ass, fuck.